În urmă cu 6500 de ani, știința caldeană conserva prin diverse forme culturale ceea ce au mai putut recupera de la sumerieni în fața valului de cotropiri acadiene. Cultura patriarhală, de a transmite marile mistere prin formă verbală, era tot mai amenințată și secretizarea lor devenea tot mai greoaie. Astfel, dar, scribii vremii, folosind limbajul sanscrit în formă cuneiformă, au impregnat pe bucăți de piele mesajul codat și le-au ascuns în locuri greu accesibile. Mai târziu, când aceste scrieri au fost descoperite în apropiere de Marea Moartă, prin anul 1947, au fost redactate în aramaică și traduse apoi în diferite limbi. Una din aceste scrieri antice este și cartea lui Enoch, care, după părerea mea, dacă nu ar fi fost îndepărtată din canonul biblic de către Consiliul de la Laodicea din anul 363, multe confuzii religioase ar fi fost evitate astăzi datorită acestui impresionant, așa zis, cod al lui Enoch. Importanța acestui cod al lui Enoch este evidentă prin deasa menționare în Zohar, cartea principală a cabalei ebraice, cât și prin menționarea în cartea lui Iuda, cartea acceptată în canonul biblic, a unui text atribuit profetului Enoch. Citim în Iuda 1 cu 14 și 15: și pentru ei a prorocit Enoch, al 7-lea patriarh de la Adam, când a zis: iată că a venit Domnul cu zecile de mii de sfinți ai săi, ca să facă o judecată împotriva tuturor și să încredințeze pe toți cei nelegiuiți de toate faptele nelegiuite pe care le-au făcut în chip nelegiuit și de toate cuvintele de ocară pe care le-au rostit împotriva lui acești păcătoși nelegiuiți. După cum o piesă de puzzle, desprinsă din tabloul descris în Evanghelia lui Nicodim, apare în 1 Petru 3 cu 18 la 19, tot așa. O piesă de puzzle din tabloul descris de Enoch, aparent rătăcită, o găsim în Iuda, capitolul 1. Faptul că o parte din cărți au fost acceptate în canonul biblic și altele îndepărtate arată tocmai faptul că episcopii acelor vremuri aveau o înțelegere destul de limitată asupra lumilor spirituale și cu greu puteau accepta ceva ce nu pot înțelege logic. Astăzi însă, datorită nivelului ridicat de vibrație în care majoritatea umanității se află deja, lumina ce vine din aceste surse face ca ceea ce până acum era umbrit și neclar să devină luminos, limpede și logic. Sunt Eusebiu Voinea, like-torker în Marea Fraternitate Albă, și te invit ca în episoadele care vor urma să pătrundem, în măsura posibilităților, în descifrarea acestui minunat cod. Un mesaj pentru umanitatea de azi ce pare mai actual ca oricând. Codul lui Enoch. Dacă încă nu te-ai abonat la canal, apasă acum butonul de mai jos pentru a fi primul care afli de apariția următorului episod. În acest episodul de astăzi, vom începe cu cine a fost Enoch. Potrivit Genezei, capitolul 5, este al 7-lea patriarh, fiul lui Ared, care este fiul lui Mahalael, fiul lui Cainan, fiul lui Enos, fiul lui Set, fiul lui Adam. Despre toți ceilalți patriarhi se spune că au murit. Despre Enoch însă este singurul patriarh despre care se spune că a fost luat la Dumnezeu și nu s-a mai văzut. Fiul lui Enoch este Metusala sau Metusalem, tatăl lui Lameh, tatăl lui Noe. Despre aceasta, Enoch scrie în cartea sa la capitolul 10. Atunci, prea înaltul, cel mare și sfânt, și-a făcut auzită vocea și îi trimise pe Arsalaliur, la fiul lui Lameh, adică Noe, și îi spuse: vorbește în numele meu, dar ascunde-te de ochii
lui. Apoi dezvăluie marele prăpăd care va face să piară toți oamenii, întrucât apele potopului se vor revărsa pe toată fața pământului și toate creaturile vor fi distruse. Dar învață-l și calea de a scăpa. Spune-i lui în ce chip rasa lui va avea ființă pe tot pământul. Apoi, Domnul spuse către Rafael: prinde-l pe Azaziel, leagă-i picioarele și mâinile, aruncă-l în întunericul veșnic și părăsește-l în pustia Dudael. Fă să plouă peste el pietre grele și ascuțite, învăluiește-l în întuneric de plin. Să rămână acolo pentru totdeauna, fie ca fața sa să rămână acoperită cu un voal gros și fie ca el să nu mai vadă lumina niciodată. Dacă mergem în mitologia sumeriană și comparăm acest text cu epopeea lui Gilgamesh, vedem câteva asemănări. În această epopee, Gilgamesh, rege al Urukului, născut din unirea unei femei umane cu un zeu, și-a dorit cu tot din adinsul să obțină nemurirea prin accesul la pomul vieții. În acest sens, el îl caută pe Adapa, zeul sumerian care i-ar fi putut dărui acest lucru. Însă pentru aceasta, Gilgamesh ar fi avut de suportat niște teste destul de grele. El a aflat din legendele sumeriene că unul din strămoșii săi a devenit nemuritor, fiind luat la cer de către zei. Gilgamesh l-a căutat pe acest strămoș al său, numit Utnapishtim, pentru a obține secretul nemuririi. Lucrul care l-a determinat să plece în căutarea sa a fost ceea ce el a crezut că ar fi un semn de la Anu, zeul suprem. După această epopee și după multe alte asemănări cu relatările biblice, cât și cartea lui Enoch, Utnapishtim pare să fie chiar Enoch. Gilgamesh se pare că ajunge să facă această călătorie pentru a obține secretul nemuririi, însă muntele la care trebuia să ajungă era în ținutul lui Utu Shamash și ca urmare trebuia să obțină aprobarea acestuia. Explicând originea sa parțial divină, obține aprobarea și ajunge la un zid de trestie. Acolo, mesagerul lui Enki, zeul adâncului de ape, îi destăinuie marele secret la care toți zeii s-au legat prin jurământ să-l țină departe de om. Enlil, fratele lui Enki, zeul cerului, a pus toți zeii să jure că nu vor anunța omenirea de prăpădul ce avea să vină. Inclusiv Enki a fost pus să jure și acesta a jurat. Cu alte cuvinte, potopul era o calamitate la care zeii priveau pasivi, însă aveau soluții de supraviețuire, ridicându-se la cer cu navele lor spațiale. Versetul 3 din cartea lui Enoch spune: vorbește-i în numele meu, dar ascunde-te de ochii lui. După epopeea lui Gilgamesh, deși zeii se legaseră prin jurământ să nu dezvăluie marele prăpăd care va nimici omenirea, Enki nu putea sta pasiv. Acesta pregătește un zid de trestie și cheamă pe Gilgamesh să asculte bine și să ia notițe. După ce îi dezvăluie prin mesagerul său ceea ce urma să vină, îi spune și cum să facă corabia și să scape de tot ce poate, să scape tot ce poate din viețuitoare. Când potopul a trecut și zeii au simțit mirosul de carne friptă, s-a adunat ca muștele în jurul oamenilor supraviețuitori. Numai Enlil era negru de supărare. Cum se poate ca totuși să fi scăpat cineva? Aflând că Enki a făcut bravura, îi cere socoteală privind jurământul. Acesta spune că a jurat să nu dezvăluie niciunui om secretul, însă nu a jurat că nu îl va spune unui zid.
Și pentru că Gilgamesh s-a dovedit a fi destul de înțelept să priceapă mesajul, este numai meritul său și a pledat pe lângă Enlil să accepte că au nevoie în continuare de om. Aceasta spune epopeea lui Gilgamesh pe scurt despre acest episod. Și pare că această relatare din Anticul Sumer se potrivește cu textul lui Enoch, care precizează că Noe, nepotul său, a fost avertizat printr-un mesager ascuns privind potopul care avea să vină. Despre originea neobișnuită a lui Noe scrie și Enoch. Deși în epopeea lui Gilgamesh este specificat că acesta este rezultatul unirii unei femei muritoare umane cu un zeu, cartea lui Enoch nu spune explicit acest lucru, dar lasă să se înțeleagă faptul că Noe a apărut un copil neobișnuit încă de la naștere. Citim în capitolul 103. După câtva timp, Metusala, fiul meu, dădu o femeie fiului său, Lameh. Aceasta rămase gravidă și aduse pe lume un copil care avea pielea albă ca zăpada și roză ca un trandafir, un păr alb și lung ca lâna și ochii de o mare frumusețe. De-abia i-a deschis că ei au inundat cu lumina toată casa ca strălucirea soarelui. Și de-abia a fost primit de mâinile moașei că el a și deschis gura ca să proslăvească minunile lui Dumnezeu. Atunci Lameh, tatăl său, plin de uimire, aleargă să-l găsească pe Metusala și l-a anunțat că el are un fiu care nu se poartă ca ceilalți copii. Acesta nu este un om, a zis el. Acesta este un înger din cer. Fără îndoială, acesta nu este din neamul nostru. Mi-e teamă că această minune prevestește unele evenimente de pe pământ. Și acum, o, tată, te rog, mergi și găsește-l pe Enoch, bunicul meu, și cere lui o lămurire, că cel locuiește cu îngeri. După ce a ascultat vorbele fiului său, Metusala a venit să mă caute la marginile pământului, căci el știa că eu eram acolo și mă striga. La glasul lui, am alergat la el și i-am spus: iată-mă, fiul meu, de ce ai venit să mă cauți? Și el mi-a răspuns: un mare eveniment m-a adus la tine. O minune greu de înțeles despre care am venit să-ți cer o lămurire. Și acesta îi spune despre nașterea lui Noe, așa cum i-a spus Lameh. Iar Enoch, ascultând această relatare, îi răspunde: Domnul este pe cale să facă o nouă lucrare pe pământ. Eu am văzut într-o viziune. Eu ți-am vorbit de timpurile tatălui meu Iared, de aceea care, născuți din cer, au călcat în acest timp cuvântul Domnului. Iată, ei au făcut nedreptăți și au călcat ordinele lui, au locuit cu femeile oamenilor și au propreat urmași josnici. Pentru aceste crime, un mare prăpăd va veni pe neașteptate asupra pământului. Un potop îl va inunda și îl va pustii timp de un an. Acest copil, care vi s-a născut, va fi singurul care va supraviețui acestui mare dezastru împreună cu cei 3 fiii săi. Când toate ființele umane vor fi nimicite, el singur va fi salvat. Și urmașii lui vor face copii pe pământul uriașilor care nu s-au născut din spirit, ci din carne. Versetul 20. Și când Metusala a auzit cuvintele tatălui său Enoch, care i-a arătat lui toate secretele, s-a întors plin de încredere și a pus copilului numele Noe, pentru că el va deveni ființa care va fi alinătorul pământului după marele prăpăd. Cartea lui Enoch pare a se poziționa ca o literatură intermediară între textul biblic și mitologia babiloniană preluată din Sumer. În episodul următor, continuăm cu diferențele dintre cartea lui Enoch și Pentateuch. Ține aproape? Și dacă nu te-ai abonat încă la acest canal, e timpul să o faci chiar acum pentru a fi la curent cu episoadele care vor urma din studierea cărții lui Enoch, dezvăluind așa zisul cod al lui Enoch. Pe curând!